112, ce urgență aveți? Aș dori să reclam un transport de lemne posibil ilegal. Este un drum care duce spre proprietatea statului român. Te rog foarte frumos. Stați așa puțin. Te rog frumos. Stați așa. Te rog frumos, frumos stați. De ce? Trebuie să furăm ca să putem să ne scoatem banii ce am dat la stat. Am tot furat și n-am ajuns nicăieri. Și nu mai vreau să fur. Nu mă luam atare la întrebare că sunt regulă, ziceam. Multe flori sunt, dar puține rodăluri. Eu am credința că în câțiva ani veți mergeți acolo și veți vedea o pădure impresionant de frumoasă. N-ați ras nimic aici. Domnul meu, cum să raz? Ce să raz? Sunt acuzații tendențioase. Auzi, nu mă lua pe mine cu vorbe de securitate, te rog. Adică nu mă lua ție tot să mă învăț așa să mă învăț. Eu am făcut armata de securitate și mă descurc. Mă descurc, ești cu obrază, să mă spun. De ce m-ați lovit, domnule? Dar ce? Sunt pe drum public. Dar de ce m-ați lovit? De ce m-ați lovit, domnule, cu mașina? Eu vreau să știu de ce. Sunt pe drum public, am voie să filmez. Da? Da. De la Revoluție și până în prezent, din pădurile țării s-au furat peste 5 milioane de camioane cu lemn. Cam cât să înconjur granițele României cu o coloană de tiruri bară la bară de 26 de ori. În ultimii ani, modificarea unor legi și crearea unor aplicații precum Inspectorul Pădurilor au lăsat impresia că tăierile ilegale de lemn se petrec din ce în ce mai rar. Teoretic, statul român ține o evidență asupra fiecărui transport de lemne care se desfășoară pe teritoriul României. Mai mult, fiecare cetățean poate verifica în timp real pe telefon dacă un camion pe care îl întâlnește are sau nu are acte pentru lemnul transportat. Însă, în fața acestor mecanisme nou create, hoții de lemne și-au modernizat și ei modul de operare, așa că furtul de lemne continuă la turație maximă. Din datele Recorder, peste 12 milioane de metri cub de lemn dispar anual din păduri în mod ilegal. Asta înseamnă că la fiecare 2 arbori tăiați legal, cineva mai taie unul ilegal. Auziți, mi-a arătat și mie avizul! Nu vă supărați! Poftim? Păi vă las, dar arătați-mi avizul! Adică un organ de la Ocol, de la DSV-și, mă rog. Ne spuneți din ce parcel aveți lemnul? Dar cine mă tale este de la Ocol, este de la Gard, cine mă tale este? Suntem jurnaliști. Cum se iede pe pădure? Sunt jurnalist și vreau să știu de unde s-a tăiat lemnul din pădurea statului. Situația este gravă pentru că, rafinându-și metodele, hoții au ajuns într-o poziție ideală. Pot fura liniștiți sub aparența legalității. Recorder vă arată cum sunt decimate pădurile României, în timp ce noi credem că situația este sub control. În luna august, când am mers pe teren, în pădurile României era instituită un fel de prohibiție. Într-o astfel de perioadă, arborii sănătoși și de mari dimensiuni nu pot fi tăiați decât în situații cu totul excepționale. Sunt permise doar tăierile de îngrijire a codrului, adică a arborilor rupți, smulși din rădăcini, uscați sau bolnavi. Acest lemn este vândut către firme care se ocupă cu prelucrarea lemnului. Extragerea lui se face după reguli stricte. Mai întâi, ocolul silvic întocmește un document de inventariere. Apoi, în teren se marchează arborii din document folosindu-se un ciocan special care are în capăt o ștanță cu un număr unic de identificare. Astfel, patronul unei firme care a licitat pentru a avea dreptul să taie din pădurea respectivă se află la mâna silvicultorilor, care trebuie să marcheze în prealabil fiecare arbore care urmează să fie tăiat. Teoretic, silvicultorii ar trebui să marcheze doar arborii afectați și ar trebui să o facă înainte de organizarea licitației.
În realitate, aceștia marchează doar o parte din arborii uscați și așteaptă să vadă cine câștigă licitația. Apoi, după ce silvicultorii și patronii cad la înțelegere, sunt marcați și restul arborilor, dar din rândul celor sănătoși, care sunt mult mai valoroși pe piața lemnului. O adevărată crimă, căci în loc să rămână o pădure sănătoasă curățată de arborii compromiși, rămâne un codru plin de uscături. Printre hoții se spune metoda adaosului și ne-a fost descrisă atât de silvicultorii din sistem, cât și de patronii care o practică. Ar trebui să bată ce accidentat, deci izrele de taf, și rupt, de vârfurile ce sunt rupte, deci toate astea care sunt bolnavi, cum ar veni. Da. Și ei, când bat prima dată, bat numai așa, aici colea câte una. După care bat ce mai frumos. În loc să bată uscăturile până la 100%. Da, ar trebui din prima să bată uscăturile 100%, dar după aia să bate ce mai frumos. Da, ca să-i convine și la agent, ca să-i dea bani, ca să poți să se miște și agentul să facă treaba. La sfârșitul lunii august am mers în comuna Moldovița, județul Suceava. Aici sunt codrii seculari ai Bucovinei, iar sursele noastre ne-au anunțat că în zonă se fac tăieri ilegale. Într-o sâmbătă după amiază, pe un drum forestier, l-am întâlnit pe Vasile Florescu, patronul firmei Turculeț SRL. Acesta tocmai terminase de încărcat 35 de metri cub de lemn verde, perfect sănătos, într-un loc în care este permisă numai tăierea de arbori uscați, bolnavi sau afectați de vijelii, așa numitele accidentale. Nu mă luam, Adale, că întrebare că sunt în regulă, degeaba. Sunteți în regulă, dar văd că aici ar trebui să aveți accidentale, văd lemn verde aici. Păi în accidental este și verde. Păi uitați, e alb lemnul ăla, ce are lemnul ăla? Ia, ce a avut arborele astea? Eu am lemn cumpărat. Da? Da. Dar spuneți-mi și mie, acolo, trunchiurile alea de arbore, ce au? Alea ar trebui să fie lemn uscat, lemn din căzături, uitați, e alb ca spuma laptelui. E marcat? E marcat, da. Da, arătați-mi și mie unde e marcat, ia. Nu, arătați-mi pe trunchi, la 1 metru, unde e marcat. Ia, ăsta unde e marcat? Nu mi-arătați unde e marcat? E marcat, n-am timp să arăt mătale acum. Ce dezastru a lăsat oameni buni. Uitați în vale. Uitați aici. Se poate așa ceva chiar? Am intrat în pădure alături de Gheorghe Oblezniuc, un fost lucrător forestier care în trecut a fost și el acuzat de tăieri ilegale. Cunoaște toate metodele practicate de hoții de lemne. Acum e în conflict cu mafia lemnului din zonă și ne arată arbori tăiați recent. Toate indiciile arată că s-a operat prin metoda adaosului. Asta era liștat putret, uitați cu gaură, căzut, rupt, vedeți? Și uitați ce o lat. O tăiat perfect sănătos, marcat de ei proaspăt, uitați așa, și ce o lat, macră. Ăsta are în jur la 3 metri cub de lemn, 12 milioane, așa un copac. Asta era în acte, ăsta îl găsiți în acte, dar asta nu-l găsiți. Asta îl găsiți, dimensiunea copacului. Dar asta nu-l găsiți. Câțiva pași mai la vale găsim alte cioate care indică doborârea unor arbori sănătoși. Tăierea este recentă. Uitați, sănătos. Uitați cum plânge copacul, uitați. Se usucă, iese rașina, plânge că l-a tăiat, uitați. Nu avea nici o infecție, n-avea nimic, uitați, sănătos, alb, sănătos, uitați cum plânge. Tot mă uit după marcă, dar nu văd nicio marcă. După cioatele verzi pe care le găsim în pădure și după camionul plin cu lemn sănătos, abia tăiat, am considerat că avem toate argumentele să alertăm autoritățile. Însă discuția a decurs altfel decât ne-am fi așteptat. Bună seara! Aș dori să reclam un transport de lemne posibil ilegal. Este în Moldovița, încarcă de pe drumul forestier Dubul. Rămâne să verific, imediat vă comunic, da? Da, vă rog. În telefon, vă rog. Are aviz, deci are aviz, este în baza de date. Dar nu are, stați puțin, nu are deloc mărci pe trunchiurile de arbori pe care îi transportă. Trebuia să aibă mărci pe ele. Vă dau să vorbiți la poliție dacă doriți, da? Vă rog.
câte mi-a spus de la STS unde ați vorbit, s-a verificat transportul și este înregistrat. Păi, o fi înregistrat transportul, eu vă spun că lemnul pe care îl transportă are suspiciuni de a fi provenit din tăieri ilegale, pentru că nu are marca silvică. Ați fost dumneavoastră și ați verificat? Da, am fost și am verificat cu ochiul liber, nu am văzut nicio marcă acolo, eu de asta zic că e un transport suspect. Nu sunt... Poftim? O să verificăm, dacă nu se confirmă, dumneavoastră veți suporta consecințele. La ce vă referiți? Din moment ce vi s-a spus că este un transport... Eu am înțeles că are acte de transport, dar sunt două lucruri diferite, să ai acte de transport... Bine, bună seara! La revedere! Deci iată cum sunt cetățenii din România intimidați să sune la 112 dacă au suspiciuni că un transport de lemne ar putea fi ilegal. Sistemul Național de Verificare a Legalității Transporturilor de Lemne își dovedește aici limitele. În condițiile în care se fură prin metode atât de subtile, cetățeanul simplu nu mai poate face nimic. Atunci când sună la 112 este asigurat că totul este legal. Rămâne totuși întrebarea, cum a fost posibil ca transportul lui Vasile Florescu, patronul firmei Turculeț SRL, să figureze în documente ca legal, când toate indiciile sugerează că tăiase arbori pe care nu avea voie să-i taie. Iată cum este posibil. Vasile Florescu avea dreptul să taie arbore în respectiva pădure, întrucât câștigase o licitație pentru așa numitele accidentale, copaci uscați sau deteriorați. În realitate, el a tăiat arbori sănătoși, pe care i-a înregistrat în actele de transport în contul celor uscați. Așa funcționează metoda adaosului. Nu putea face această ilegalitate fără complicitatea silvicultorilor care administrează pădurea și care i-au marcat arbori sănătoși în locul celor uscați. Marcajul corect se face cu mult înainte de tăiere și se aplică în două locuri, la bază și la 130 de centimetri înălțime. În metoda adaosului, silvicultorul marchează arbori sănătoși numai la bază și acoperă semnul cu pământ. Trunchiul rămâne nemarcat pentru a nu atrage atenția. Ulterior, patronii firmelor care fură lemn sănătos taie arborii marcați la bază și îi încarcă în camioane. Pe trunchiuri nu se află nicio marcă, iar dacă vreun posibil control remarcă acest fapt, răspunsul este că s-au șters la încărcare. De ce nu au marcă? Pentru că eu n-am văzut. Dar se duce din pădure, de părere. Se duce marca? Cum așa? Păi de ce se julește? Păi eu n-am văzut o marcă, atât, toți s-au jurit. Păi unde, că nu văd niciun. În ziua următoare am mers la Garda Forestieră Suceava pentru a prezenta cazul descoperit la Moldovița. Garda Forestieră este autoritatea care controlează ocoalele silvice care administrează pădurile. Optez pentru verificarea la fața locului. Am revenit la Moldovița, însoțit de 2 inspectori de la Garda Forestieră. Aceștia i-au convocat pe pădurarul ocolului din zonă și pe patronul care apare în imaginile recorder. Vasile Florescu ne avertizează să nu mai facem greșeala de a inspecta lemnele din camioanele suspecte. Eu v-am întrebat două lucruri simple. Da, dacă așa aveți vă place mereu să vă băgați. Și dacă scăpam un lemn pe voi acolo, cum vă băgați în blas pe acolo? Păi de ce să scăpăm? Da, uite, poate scăpam, ce poate, praf, un furtun ceva. Se întâmplă. Mă amenințați acum, Nu mă amenințați, că nu e frumos. Dar nu te ameninți, și dacă crăpa, se întâmplă, nu? Nu e bine să te bagi la sub lemne. În pădure, inspectorii de la Garda Forestieră găsesc indicii care duc la metoda adaosului, cioate de copaci sănătoși marcate de curând. Pădurarul pare să nu aibă răspunsuri. Ce cu marca? E marcat. Marcat, da, am verificat acolo, uite că... Marcat, da, trebuia. Să vede ce s-a dat. Ce s-a dat? Păi da, uitați. Să văd numerele. Ați făcut poze să vă uitați? Între timp, pădurarul pare să fi găsit un motiv pentru care s-a aprobat tăierea unui copac sănătos. Și ce avea arborele astea? Uitați aici. Păi, ori era în curs de uscare, ori era ciocănit de ciocănitori, ori... De ciocănitori? Da, uscat în parte de... Am văzut niște trunchiuri de arbori sănătoși acolo. Asta e... Adu o drujbă și o recoltăm din probe și le trimitem pentru... Da.
Echipa de inspecție recoltează probele incriminatoare, le pune într-un sac de cărbuni pentru grătar și le sigilează cu scoci. Sunt predate unui polițist care are misiunea de a le trimite unui laborator criminalistic. Ce se întâmplă cu proba acum? În custodia mea? Ancheta demarată nu pare să-l sperie pe patronul Vasile Florescu. Într-o înregistrare realizată de un localnic, acesta este convins că cercetările se vor opri, iar înțelegerea dintre el și pădurar va continua. Eu las acolo să mi vedem. Lemnul mine marcat, mă pup undeva. Răspunde ei, nu eu. Decupează cioacele, mărcile, le pune, le sigilează, frumos, direct la București. Auzi? Acolo ei urmăresc toate expertiza la București care se face. Tu spui că pula, dacă garda nu îndrăznește să caute, nu îndrăznește, că știe pe belea. Bine, dar noi am căutat la 20 nu îndrăznește, n-are voie. Concluzia nu îndrăznește, n-are voie, rostită de un patron anchetat pentru furt de lemne, ne introduce în adevărata dimensiune a poveștii. Aici nu este vorba doar despre complicitatea dintre un patron și un pădurar, ci despre un sistem piramidal în care hoția este cunoscută și acoperită până la cel mai înalt nivel al statului. Începem de la baza piramidei. În pădurea păzită de pădurarul pe care l-ați văzut ridicând din numeri, nu se poate marca ilegal fără acordul superiorului său, șeful de ocol, cel care ține sub cheie ciocanul cu mărcile silvice. El are cheia asta, eu am cheia asta. Deci, în teoretic, niciun ciocan nu pleacă de aici fără știrea dumneavoastră. Sigur. Și fără știrea omului. Și fără știrea omului. Celor care l-am dat în primire. Georgel Zlei este șeful ocolului Silvic Moldovița, unul dintre cele mai bogate din zona Bucovinei. S-a arătat deranjat că am alertat garda forestieră în loc să-i semnalăm lui neregulile din pădure. Dacă tot nu cunoașteți că venit aici și mergeam împreună. De ce? Eu consider că e mai bine aici, în casă la mine. Știu eu ce, adică eu îți pot da cele mai bune relații cu privire la ce se vede și cum se vede. Sau ar trebui să le am. Cu 2 săptămâni în urmă făcusem chiar ce ne cerea acum șeful de ocol. Îl anunțasem că am găsit o parcelă unde părea că s-a furat prin metoda adaosului. L-am dus chiar la fața locului. Au fost coborâturi cauzate de vânt sau zăpadă. Factori naturali destabilizatori în arboretele de leșinoase. Aici e cauza... Da, asta este vântul și zăpada. Și omul nu? Omul peste tot este, nu numai aici. Din informațiile noastre, de la oameni din sistem, să numim, am aflat că la acest ocol se marchează și arbori sănătoși pe picior, că sunt de valoare mai mare decât arborii accidentali. Cum răspundeți la această acuzație? Sunt acuzații tendențioase, nedovedite, nu sunt rău intenționate. Trecutul lui Georgel Zlei este plin de acuzații grave cu privire la furtul de lemne în ocoalele silvice pe care le-a administrat. Multe dintre ele au fost documentate în presa centrală. Sunt menționate exact aceleași metode. În 2001, Georgel Zlei a fost demis de la șefia ocolului silvic Tomnatic de lângă Moldovița, după ce în pădurile pe care trebuia să le păzească s-au găsit sute de arbori furați. N-a pățit nimic, ba chiar a fost avansat. 4 ani mai târziu e numit la conducerea ocolului silvic Cârlibaba, cu și mai multă pădure, și aici au apărut imediat tăieri ilegale. De data asta un record, 50.000 de metri cub de lemn, echivalentul la circa 30.000 de arbori. A plecat și din acest post, dar mai apoi a fost numit șef la ocolul silvic din Moldovița, pe care îl conduce deja de peste un deceniu. Ia uitați, pădurile Sucevei, rase de angajații ocolului silvic, zice de dumneavoastră aici. Da, și să mi arată mie, unul care a bras un ciot. Da. N-ați ras nimic aici. Domnul meu, cum să raz, ce să razi? Doar aici nu ești pus să razi pădurea, ești pus să o crești. Trebuie să știți cum dă. Cum? Așa, gogoșele, ca să aibă impact la public, de cât mai Georgel Zlei a căzut mereu în picioare după toate anchetele în care a fost implicat.
Cei care cunosc sistemul silvic din Suceava spun că explicația stă în relațiile sale politice. Zlei este membru al Partidului Național Liberal și a fost coleg de liceu și de facultate cu Gheorghe Flutur, președintele Consiliului Județean Suceava și prim vicepreședintele PNL. Un martor sub protecția anonimatului, fost inspector silvic, ne-a vorbit despre metodele de furt din ocoalele silvice administrate de Zlei. Deci au fost tăieri ilegale, tăieri făcute peste APB-ul. Au tăiat mai mult decât era în acte. Deci mai mult ca volum. Deci în acte erau subțiați arborii, da, dar în realitate erau mult mai groși. Mai groși, da. Și atunci puteai să scoți lemn ilegal din pădure. Da, deci depinde cât de mult vrei ca să câștigi, cât din mare răcire. Aceste metode prin care se fură sub o aparență de legalitate sunt generalizate în Bucovina și practicate inclusiv de firmele unor politicieni locali. Primarul din Moldovița are o firmă trecută pe numele soției și al fiului. Anul trecut, firma a făcut obiectul unui dosar penal de furt de lemne, după o tăiere cu 500 de metri cubi mai mult decât era trecut în acte. L-am găsit pe primarul Traian Iliesi într-o stare de iritare, după o zi grea de muncă. Da, ca să spun pentru tine, ca să știi așa, am avut o de șantier și am băut 50 de grame de coniac, că nu mirose rău alcool, 50 de grame am băut. Da? Da. Domnule primar, cum a ajuns firma dumneavoastră să taie ilegal din pădurea statului? Da, unde ați găsit dumneavoastră că tăiat ilegal? Există un dosar penal pe cercetare. Da, dosarul este... se cercetează și ăia care v-au făcut dumneavoastră, ăia au dosare penale. Garda forestieră. Am terminat, deci vorbește final. Eu știu așa, în instanță este o hotărâre judecătorească definitiv și revocabilă. Aceea, nu ce-a spus Garda forestieră. Da, altceva vrei să mă întreb? Ești un picuț obraznic, să știi. Ești un picuț obraznic. De ce? Așa. Ești mai supărat? N-am întrebat pe interviu, să știi. Deci nu mai vii și bagi, știi, că vreau așa, știi? Nu sunt întrebări legitime ce v-am pus. Nu sunt întrebări legitime. Vorbesc frumos, nu că te-o informa pe tine X sau Y, că primarul, că firma lui o tăiat, că nu știu. Asta se vor soluționa la final. La final. Se vor soluționa. E un dosar penal. Nu, nicio problemă, o să rezolvăm noi dosarul penal. O să vedem la cine e vina. Da? Da. Acte false le-am furat. Asta e clar. Tiberiu Boșutar conduce o mică asociație civică în comuna Moldovița. Scopul ei este acela de a salva pădurile din zonă, iar Tiberiu a găsit o soluție ingenioasă de a demonstra furturile masive. A instalat la fereastra apartamentului său mai multe camere de supraveghere. De 3 ani de zile stau așa cu ochii în cameră și derulez 24 din 24 și încerc să identific absolut toate transporturile de lemn care iasă și intră în localitate. La început situația era groaznică, pentru că în primele luni ieșeau din localitate peste 100 de tiruri de lemn rotund, rășinoase, fără niciun act. Din 2016 și până azi a reușit să monitorizeze peste 8.000 de transporturi pe care și le-a trecut într-un vraf de tabele. Printre ele se află și transporturile făcute de firma primarului din Moldovița. Primăria a luat imediat măsuri. Am avut reclamație, plângere penală din partea primăriei la poliția din zonă și am fost cercetat penal pentru instalare de echipament video. Nu știu, mă acuzau că eu știu ce le filmez. Da, asociația trebuie să prezinte la primărie și spune, domnule, vreau să montez camere de supravegheat. Nu montează fiecare după ureche, cum vrea și unde vrea. Dar care e problema? Cu ce deranjează camera aceea? Nu mă luați cu de asta, știți. Deci am discutat, v-am spus, așa mi se pare corect. Nu, că ce deranjează, nu deranjează. Primăria nu a reușit să-l oblige pe Tiberiu să dea jos camerele, astfel încât azi avem o imagine live asupra transportului ilegal de lemn din Moldovița. Mai întâi observăm un camion cu 2 remorci care face un prim transport. Apoi vedem același tir că mai face un al doilea transport. Asta deși în evidențe care pot fi verificate online de oricine, apare un singur transport. Da. Eu l-am dus 71-70, o descarcat acasă și din curte o căcat lemnele astea și folosește același aviz. Și uite, iar deci în parte suspect. Deci aici sunt niște crengi, nu bat, dacă am luat avizul și am numărat piesele și cu avizul, s-ar vedea că avizul dintr-o parte și lemnele în altă parte. Deci aici are niște lemn de foc, are vreo 10 metri cub de lemn de foc.
Da, merge în fața lui. Uite, în fața lui merge patron, în fața camionului. Avem o dovadă că sunt mai multe transporturi cu același document. Clar. Statul român nu a dorit niciodată să aplice soluția simplă a lui Tiberiu, deși o face cu succes în cazul rovinietelor. Azi, camere de supraveghere depistează automat numere de înmatriculare, iar sisteme automate trimit amenzi celor care circulă fără drept pe drumurile publice. Spun că n-au un cadru legal. E o prostie că sunt atâtea infracțiuni care sunt desconspirate de camere de supraveghere de pe stradă. Poliția mi-a cerut de 50 de ore camerele astea și au identificat infracțiuni, au identificat infractori și au fost valabile. Culmea la transport de lemn ilegal, camera nu e mai valabilă. Pasivitatea autorităților este deja o banalitate la Moldovița. Am revenit în pădure cu șeful ocolului Silvic să-i arătăm noi dovezi de jaf în pădurile despre care ne spune că le cunoaște ca în palmă. De data asta nu mai e atât de sigur că nu există tăieri ilegale în zonele pe care le administrează. E posibil să se taie aici ilegal chiar lângă drum și dumneavoastră să nu știți? E posibil. Păi e lângă drum aici. Și ce? Sunt 70 km de drumuri forestiere. Păi nu cum să... E de asta, aproape de bariere. De asta sunt pădurari, de asta este șef district, de asta sunt ceilalți. Deci nu pot să stau eu ca să văd, trebuie să știu toate astea. Păi cum să scoți o cantitate atât de mare de lemn lângă drum și să nu știe niciun om angajat al dumneavoastră? O să vedem, nu vă pot răspunde la aceasta, pentru că nu am răspuns la momentul de față aici. Presat cu întrebări, Georgel Zlei se așează pe o buturugă și este atacat brusc de o durere de măsea care nu-i permite să mai vorbească. Ce? Nu puteți vorbi? Ajuns înapoi la sediul ocolului Silvic, Georgel Zlei ne transmite că a primit telefon de la București și că nu mai putem intra în pădure fără o aprobare prealabilă de la centru. Avem o circulară la regie, ca să filmați un fond forestier, vă trebuie la administrat de regie, o să vă trebuiască aprobarea Regiei Naționale a Pădurilor. E convenabil așa să nu mai intre presa în fond forestier să vadă nereguli, nu? În timp ce silvicultorii se ascund în spatele durerilor de măsea sau a circularelor apărute peste noapte, unii oameni de afaceri care licitează pe piața lemnului încep să vorbească despre cercul vicios al șpăgilor care întrețin tăierile ilegale. Cum încurajează angajații silvici ai statului furtul de lemn din pădurea statului? Ne obligă. Cum vă obligă? Vă obligă să furați? Să luați lemn furat? Da, e lemn ilegal, dar pentru noi ca agenți trebuie să furăm ca să putem să ne scoatem banii ce am dat la stat. Și, adică banii lor ce le dăm. Și care își fac? Cât se dă? Depinde cum pici la înțelegere la metru cub. 150, 200, cam așa merge la metru cub. Sunt 200 de lei în plus față de ce tu plătești deja lemnul la stat? Îl plătești odată la stat și asta a doua oară îl dai lor ca să-ți marci lemn mai bun, ca să poți descurci cu cela ce nu l-ai în partid. Adică. Poți să dai înapoi acum? Să ieși din sistemul ăsta al șpăgii dată la silvicultorii statului? Da, trebuie să dai faliment. Deci trebuie să închizi firma, altfel n-ai nicio șansă să supraviețuiești. Dai faliment pentru că sistemul șpăgilor a ridicat mult prețul real al lemnului. La licitațiile organizate de direcțiile silvice, firmele ajung să ofere un preț exorbitant pentru cantitatea de lemn pusă la bătaie. Asta pentru că pe lângă lemnul oficial, de multe ori de proastă calitate, silvicultorii negociază în taină cu patronii și lemn la negru. De ce e prețul așa de sus la licitații? Ăștia de la ocol instigă. Lasă că eu îți pregătesc acolo, îți marc frumos, îți marc cei mai buni, care faci treabă, îți faci de cap acolo cum ar veni. Astfel, afacerea nu mai poate fi profitabilă decât într-un singur fel. Atunci când fiecare remorcă cu arbori cumpărată legal este însoțită de încă una cumpărată prin șpagă la jumătate de preț. Tiberiu Boșutar a făcut un experiment prin care a încercat să urmeze numai calea legală. Am cumpărat 100 de metri cub de lemn rotund. Din 100 aia de metri cub ți-au rezultat 55 de metri cub de cherestea pe care am vândut în medie sub 700 de lei și numai din calcul matematic n-am scos bani pentru încă 100 de metri cub de lemn. Fără să mai luăm în calcul angajații, curentul, mentenanța și am închis la prima sută. Pentru că legal, în momentul de față, în condițiile din Moldovița, nu poți lucra. Puteam lucra dacă pe lângă 100 aia de metri cub de lemn, care am cumpărat-o cu un preț de în jur de 400 de lei, mai cumpăram 100 de metri cub de lemn fără acte cu 200 de lei.
Acum 2 ani, când a înființat Asociația Moldovița, Tiberiu Boșutar i-a adunat la o masă pe toți patronii din zonă. Le-a explicat că singura soluție este să iasă absolut toți din acest cerc vicios. Am mers la toți. Oameni buni, din punctul meu de vedere, direcția nu e bună. Hai să identificăm altă direcție. Se poate trăi demn și frumos fără a fura. Furând lemne, nu trăim bine. Pentru că noi ne spunem, suntem vulnerabili în fața autorităților, am tot furat și n-am ajuns nicăieri. Și nu mai vreau să fur. Din așa un volum de lemn poți trăi demn fără să furi. Nu poți să iei o creangă din pădure fără să știi pădurarul. Deci furtul ăsta, am dedus că furtul ăsta e susținut, controlat și încurajat direct de autoritățile silvice. Pledoaria lui Tiberiu n-a avut succes. Patronii n-au fost dispuși să iasă împreună din circuitul șpăgii, au continuat să cumpere lemn ilegal și au început să se comporte ca o adevărată mafie. De fiecare dată când un străin pune piciorul în pădurile din zonă, începe să fie urmărit la fiecare mișcare. Cincea oară când face curse, un dute vino doar ca să vadă ce facem noi aici în pădure. E unul din patronii care exploatează în zonă. În altă zi, intimidarea a fost și mai directă. O mașină a intrat în noi intenționat. De ce m-ați lovit, domnule? Dar ce? Sunt pe drum public. Dar de ce m-ați lovit? De ce m-ați lovit, domnule, cu mașina? Eu vreau să știu de ce. Sunt pe drum public, am voie să filmez. Da, sunt jurnalist. Cum vă numiți? Aveam să aflăm că omul care ne-a acroșat mașina la câteva minute după ce filmasem depozitul de lemne se numește Simion Chiruț. Este nu doar patronul unei firme de exploatare a lemnului, ci și consilier local din partea PNL la primăria Frumosu, o comună de lângă Moldovița. Și aici se fac tăieri ilegale, iar cei care încearcă să alerteze autoritățile sunt amenințați și chiar agresați. Patronii au venit cu oamenii lor, direct la bătaie, că noi terorizăm Suceava asta, terorizăm Suceava asta cu controalele, cu sesizări de timpul, facem poză prin păduri. De asta, bătaie direct, cu parul în cap, nu știu, parcă. Frații Dumitru și Ilie Bucșa au fost bătuți în pădure după ce au reclamat că tăierile ilegale poluează un pârâu din zonă. Eu ce îmi place dreptatea, nu îl bontănești, sunt pe atât să vii la batută. Patronul care apare în imagine este Ilie Negură și deține una dintre cele mai mari firme de exploatare din zonă. Am încercat să-i luăm un punct de vedere referitor la acuzațiile fraților Bucșă. Suntem pe un drum care duce spre o proprietate a statului român. Avem acordul pădurarului să stăm pe drumul acesta. Scris, nu treaba mea. Scris? Vă trebuie scris? Auzi, te rog frumos, te rog frumos. Nu, de ce? Te rog frumos. Te rog foarte frumos. Te rog frumos. Te rog frumos, te rog. Vrem să vorbim cu dumneavoastră. Sesizările repetate ale fraților Bucșă nu au impresionat autoritățile locale, dar au ajuns până la activiștii de mediu din București. Organizația de mediu Greenpeace a apelat la un expert silvic judiciar. Acesta a venit în comuna Vama și a întocmit un raport în care reiese că în zonă s-a tăiat de 2 ori mai multă pădure decât figurează în acte. În raport sunt identificate 3 zone de tăieri ilegale. Greenpeace a chemat autoritățile și presa la fața locului. Gheorghe Mihailescu, directorul Regiei Naționale a Pădurilor Rom Silva, instituția care administrează toate pădurile țării, a venit la Vama însoțit de o delegație numeroasă. Însă au mers în altă parte, nu în zonele indicate în raportul Greenpeace. Că de asta am venit aici și vă spun sincer. Dar de ce insistați să intrați undeva unde vreți dumneavoastră? De ce nu vreți? Păi nu, dar aici a fost acord. Nu, suntem 1000 de oameni și suntem în sus, spunem în altă parte. A fost acordul, mă duc aici, mă întorc. Ați pregătit aici terenul, ați văruit capitanul Ceaușescu și mergeți să vedeți într-un punct. De ce nu veneți unde reclamă oamenii? După ce a vizitat ce a convenit, directorul Rom Silva a declarat în fața presei că totul este în regulă. Este o regenerare naturală frumoasă care va înlocui pădurea bătrână de 140 de ani. Este doar o parte din acea suprafață parcursă cu aceste lucrări de regenerare. Eu am credința că în câțiva ani veți mergeți acolo și veți vedea o pădure impresionant de frumoasă. La conferința de presă, Gheorghe Mihailescu a fost rugat să inspecteze și zonele în care Greenpeace a semnalat tăierii ilegale, dar a spus că are alte priorități. Dar sunt de acord să discutăm despre toate acelea, numai că și eu, ca și dumneavoastră, ca și toți oamenii de aici, avem și alt program. Eu în această seară trebuie să fiu la Mărășești, cu ocazia comemorării
luptei de la Mărășești și nu pot să plec acum să alerg prin toată Suceava împreună cu toți dumneavoastră, pentru că nu e corect acest lucru. Cred că e important să specificați ce legătură are Rom Silva cu lupta de la Mărășești, când astăzi trebuie să verificăm pădurile. Eu sunt un om care am și o reprezentare națională. Dincolo de acesta, sunt un om patriot. Pentru mine acel război a semnat mult. Gheorghe Mihailescu conduce Rom Silva din 2018 și a fost numit pe filieră politică. El este președintele executiv al PSD Vâlcea, iar timp de 6 ani s-a ocupat de pădurile din acest județ. Însă culoarea politică nu mai contează în afacerile cu lemn. PSD-istul Gheorghe Mihailescu a venit într-un control de fațadă pe teritoriul unui județ în care pădurile sunt controlate de PNL. Gelu Puiu, șeful de ocol de la Vama, locul în care s-a făcut controlul, este membru al Partidului Național Liberal, filiala Suceava. Ocolul de la Moldovița este condus tot de un membru PNL. O mare parte dintre primarii PNL dețin pe numele lor sau al rudelor afaceri de exploatări forestiere. În mijlocul tuturor este Gheorghe Flutur, președintele PNL Suceava și fost șef al direcției silvice Suceava, locul din care și-a început cariera politică. Nu e o noutate. În toate județele cu suprafețe mari de pădure, silvicultorii s-au bucurat de ascensiuni rapide în politică. Influența lor n-a dus la protejarea pădurilor, ci, spun silvicultorii din sistem, la înflorirea afacerilor care au alimentat cu bani partidele și pe membrii lor. Banii de aici nu pleacă la oamenii din sat. Banii de aici, banii din așa ceva se duc începând de la ce ține de regie, direcție și așa mai departe, până în Parlament, până în campanii electorale, până în toate porcările astea. Agenții economici și autoritățile din zonă s-au răsuflat ușurați. Pentru că la Vama nu s-a întâmplat nimic. A venit Mihailescu, nu i-a băgat pe nimeni în seamă, băgat înapoi cum a venit. Toți aplaudă. Mesajul e că să stea liniștiți, să fure, că nu pățește nimeni nimic. Mai degrabă un mesaj de încurajare a hoților. Categoric. Stați fără grijă, noi controlăm tot, nu pățește nimeni nimic. Deci cam asta, Mihailescu asta a vrut să transmită. Că situația sub control, că nimeni nu le poate face nimic.